Și încă o melodie șucară de la Rodărel, cu dedicație specială din partea lui Bobby, Țeposu, Bardache și Andrușa, pentru cei mai mari lavagii din țară, Sandu Mihai și Tasu Mircea! Toată ziua cu limba monitor, cine ștetiți de curtasul despuiate, și apoi la baie se lovesc la coade. Munciți băieții, munciți de nebunesc, își iau cocarul și mamă cel mardesc. Lucrează în schimburi, grămadă stau la baie, și-o iau la lavă până s-o filez la coaie. Dacă îl caut să-l mai scos din odaie, răspunde Tasul și cică că-i la baie. S-a dus și el să-și astâmpire amarul, camera sfântă că acolo-i sanctuarul. Muncesc băieții, muncesc de nebunesc, își iau bărzoiul și mamă cel mardesc. Lucrează schimburi, grămadă stau la baie, și-o iau la lavă până se sfințesc la coaie. Fiindcă sunt șmecheri bazați pe palma lor, n-au văzut pista decât în monitor. Stau după Tasul să vină de la treabă, să aducă filme ca să-și o ia la lavă. Munciți băieții, munciți de nebunesc, își iau bărzoiul și mamă cel mardesc. Lucrează schimburi, grămadă stau pe baie, și-o iau la lavă până s-o filez la coaie. S-au dus la mare cu Tasul se distreze, să mai ginească și ei la piste crețe, dar în loc să iasă pe plajă cu